Șofer fugar prins de polițiști. Individul a fugit din Dol și a fost prins în București. Polițiștii au anunțat că l-au reținut pe bărbatul de 30 de ani din Craiova, acuzat de comiterea infracțiunii de conducere fără permis. Bărbatul a fost depistat pe un aeroport din București, chiar înainte de a pleca în Anglia. Acesta este acuzat că a condus un autoturism, deși are permisul anulat și nu a oprit la semnalele agenților de la rutieră. Polițiștii biroului rutier Craiova au urmărit un șofer care a refuzat să tragă pe treapta. Incidentul a avut loc în seara zilei de 21 februarie în Craiova. Polițiștii biroului rutier Craiova au efectuat semnalul regulamentar de oprire a unui autoturism care circula pe strada Brestei. Conducătorul nu a oprit, iar polițiștii au pornit în urmărirea acestuia. Pe strada Țărâncuței, șoferul a abandonat autoturismul și a fugit. Un minor de 11 ani din Craiova, pasager în autoturism, a fost depistat de polițiști. În continuare, oamenii legii desfășoară activități în vederea depistării persoanei care se află la volan. Din primele date, se pare că ar fi vorba despre un bărbat de 30 de ani din Craiova. Acesta nu are dreptul de a conduce autovehicule, au explicat reprezentanții IPJ Dolj. Șoferul fugar a fost prins în noaptea de marți spre miercuri pe un aeroport din București. Individul a fost reținut pentru 24 de ore.